Hei, salut, eu sunt Horia și este un nou vlog. Haolo, auzi și la mine, un nou vlog, un nou episod cu o nouă serie de survival. Deci, o să creăm o lume. Survival, hai să fie o lume frumoasă. Deci este o lume bunicică. Hai să ne facem și noi repede o căsuță, tăiem niște lemn, o să ne facem o casă cu etaj, pentru că mie îmi plac casele cu etaj. Deci mi-am făcut cu Zombie Gamer un model, mai de mult mi-a intrat în cap modelul ăla și îmi place foarte mult ăla și chiar o să-l fac în seria asta de survival. Și în primul rând nu mai mergea lumea aia, știți voi, cu temple, cu chestiile alea, pentru că nu știu ce s-a întâmplat, cred că am mai băgat eu niște moduri pe acolo. Și pe urmă n-am mai mers, deci oricum nu mai știam ce să fac pe ea, pentru că m-am plictisit până la urmă. Și acum o să ne apucăm de altă serie și v-am mai spus asta de 500 de ori. Ar trebui să ne facem un crafting table. Deci eu înainte cu Minecraft-ul ăsta handicapat, zic în ghilimele handicapat pentru că mie îmi place, deci eu de-abia știam să fac un crafting, frate. În halul ăsta de nu eram. Nu trebuiască să ne facem șofer, e bun. Da, și hai să mai tăiem niște lemn. Oh, mă deranjează cineva și am pus o pauză. Sper că v-ați dat seama. Noi suntem proști, bătem cu toporul ăsta. Hai să facem și noi un ternăcop, repede. Ce noroc, pot să căut direct. Chiar aveam nevoie de căut pentru torțe, dar abia să spar cu ternăcopul ăsta. Așa că o să ne facem unul de... Aoleu, n-avem piatră. Perfect. E perfect. Perfect. Și ce era perfect? Vedem aici repejor. Aici că ternăcopul ăsta minează mai repede. Avem ceva căul aici. Și pe urmă o să mergem noi la neam. Ne găsim poate diamond, fier sigur. Niște piatră. Gata, hai, deci acum să ne facem o căsuță repede. Deci, facem toporașul. Ca să ne facem asta de 1000 de ori, dar asta nu contează. Stați un pic. Deci, taolo. Sonerie, deci îl dăm la maxim. Cam atât. Mai tăiem și aici lemn. Da, și am mai pus o mică pauză ca să nu vă plictisiți voi, să mă vedeți voi cum tai eu lemn. De să vă închipuiți cât de noob eram eu la Minecraft. Înainte, eu când, de exemplu, când mă băteam cu Angelo, ăla știa Minecraft că era obsedat după Minecraft, el începea, își făcea săbii, mina, eu ce să fac? Nici o sabie de lemn nu știam să fac.
Eu pe timpul ăsta, pe acum, cam acum o lună, m-am mai uitat, ba nu, cam acum un an m-am mai uitat la niște youtuberi. Nu știam să fac, mi-e și rușine să spun, topor în Minecraft ăla, pe calculator. Acum m-am mai uitat la Gami-os, dacă îl știți, mie îmi place cum postează, are o calitate foarte bună. Da, și i-am făcut o promovare. Dar ce promovare să-i fac eu cu 6 abonați? Mă scuzați cu pauza asta pe care am luat-o. Da, a început școala. Casa. Ne facem lemn prelucrat ca să ne facem o căsuță frumoasă și cu etaj unde ne facem casa. Fiți lângă lacul ăsta. Pus aici lemn și lângă peștera, asta e perfect. Perfect. Ei. Deci, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 1. Așa, mai punem. Da, și am mai terminat din casă pe aici. Acum o să ne punem și noi. Sau să ne facem un crafting table. Cam mare casa am făcut-o, dar nu contează. Facem niște torțe. Ca să fie lumină. Aici vom pune ușile. Așa, să punem ușile. Atât. Aoleu. Hai să spargem așa. Atât. Perfect. Facem un chest acum. Adică un chest de la mare. Bug. S-a terminat dată după clip. De aia să punem aici căuri, niște lemn, toporul. Facem furnale. Nu furnale, aici o să ne punem furnalele. Deci o să facem o altară în sus și acolo o să fie dormitorul de sus. Acum aș vrea să facem dificultate și suntem hyper normal. Până ne avansăm și nici forma de hard. Aici, găina asta. Oh, dar trebuie să vin aici, ce fac? Mă iau ăsta la bătaie. Hai să intrăm. Hai, mai beau deodată să vezi ce trendă eu ție în gură. Hai, nu primesc cu holding-ul. Deci mă nasol. Da, mă sabie. Acolo Enderman. Hai să mai tăiem niște lemn. Hai să ne facem repede. Acoperișul ăla. Acoperișul. Etajul 2. Adică 2 etaje să ne facem multe. Pentru că consumăm pe urmă lemn degeaba. Hai să mai tăiem un pic pe lemn. Cât lemn avem, ne trebuie un stack. Mi-a venit o idee, hai să ne facem cu lemn de stack mare. 1,
dacă se ia fructarea de data avem. Avem din nou. Mamă, haide! Și am găsit un schelet cu armură, Doamne! Ce m-a rupt pe căpățână. Haide! Ei! Și e armurica. Avem și noi ceva armură. Bă, da, și pe normal ne dă armură. De la zombie, de la chestiile astea. Hai să ne facem o lopățică și nu mai avem pietricică. Hai că mai avem. Haide să... Unde e mă lopata? Uite aici. Repede ne facem și cadeaua. Da, și am făcut și aici. Am săpat cu lopățica și o să ne punem asta, pentru că lemnul celălalt îl păstrăm pentru etaj. Dar o să mai trebuiască să tai. Și dacă vă întrebați acolo de ce nu am mai săpat, sincer nu vreau să irosesc lemn, de ce aș irosi? Adică nu se vede, dacă se vedea un pic de pământ, săpam. Dar până la urmă suntem săraci acum de lemn. Să ne punem repede potevuța asta. Că pe urmă mă duc să mai tai niște lemn pentru etaj de la alb. Alb imaculat. Aoleu, afară. Nu mai am lemn. Mai tăiem lemne. Deci. Da, și noi o să punem acum că da, uite că am filmat 12, aproape 13 minute, deci o să punem pe deal și să închidem videoul. Haideți să mai facem un pic de lemn de stat pe lucrat. Deci, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, share pe Facebook, dacă vreți. Mi apreciați munca și eu știu că nu mi apreciați. Deci, dați un like, un comment, scrieți voi ce vreți pe acolo dacă vreți. Să mergeți să vă zic și pa!